Seamănă baștina cu timarul? Nu. Timarul este o concesiune de venituri, ca să zic așa. Orice timariot, apropo, timariot nu sunt numai spahii, poate să fie și un birocrat otoman care primește un timar. Timarul este o formă de plată, cum am spus, o concesiune de venituri, în sensul că beneficiarul primește de la sultan dreptul de a strânge impozitele care de altfel se cuvin sultanului pentru folos propriu. Adică, din satul X și Y ai voie să strângi cele 4763 de accele cuvenite mie ca sultan, în schimbul prestării de servicii militare de genul următor. În fiecare an învii tu înarmat ca burume, în armură mai grea, urmat de 3 gebelü, adică asistenți ceva mai ușor înarmați, și toți 4 aveți împreună un cort, spre exemplu. Aceasta poate să fie o specificație. Cum am spus, timarul este o concesiune de venit, pronia sau pronoia la fel. Din păcate pentru împăratul bizantin, pronoia în sfârșitul Imperiului Bizantin, pentru că împăratul nu mai poate să mai controleze dacă cineva sușește pământurile de pe care are voie să strângă doar impozitele, nu să și le însușească el, nu mai poate să mai susțină asta și, din păcate pentru el, pronia se transformă în economia, adică în ceea ce stăpânești tu direct, pământul. Baștina însă, care exista și în Imperiul Otoman timpuriu, presupunea stăpânirea asupra pământului, pe care tu îl lucrezi, îl muncești și din truda ta te înarmești și răspunzi la chemarea celui care îți permite să ai acele pământuri. De obicei, cum am spus, baștina unui cneaz era maxim un sat. De obicei erau mai mulți într-un sat, atât în Valahia cât și în Imperiul Otoman. Apropo, și în Imperiul Otoman, termenul de bașna apare în registrele otomane cu acest nume. Este un termen preluat de la slavi pe care și noi îl avem în vocabular până ziua de astăzi.